Pe cât întins vei străluci, Traian Dorț? Nimic nu-i mai frumos pe lume, nimic nici mai statornic nu-i, ca bucuria muncii sfinte, ca rodul strâns în vremea lui. Când Dumnezeu, ca un prieten, veghează peste cortul tău, cine ar putea să te amenințe și ce-ar putea să-ți facă rău? Când cel nenorocit se roagă spre binecuvântarea ta, cine ar putea să o îndepărteze ca Dumnezeu să nu ți-o dea? Când orbului îi ești vedere și șchiopului îi ești picior, când ești orfanului părinte și slabului ocrotitor, când ți-e cuvântul tău ca roa, când ești ca ploaia așteptat, nimic nu-i mai frumos ca urmă, ce-o lasă pasul tău curat. Atunci lumina ta va crește, ca soarele spre al zilei miez, atunci pe ai tăi crescând și în număr și în vrednicie ai să-i vezi. Atunci urcușul vieții tale va fi ca drumul cel ușor, încununat cu bucurie spre un drept și un singur viitor. Atunci prin tine îmbogățire, mulțimi în veac te vor cinsti și cine ar ști în veșnicie pe cât întins vei străluci. Amin.